Salutăm și pe Dumitru Dragomir, care este în dialog cu noi. Bună ziua! Bună ziua, domnilor! Mihai Stăchiță, Vivi Răchită și Alin Buzărin vă salută. Sunt prea mari pentru mine. Da, sunteți prea mari pentru noi. 4-0. Oracolul, las că vorbiți de oracol după aia. Un scor care nici măcar oracolul din Bălcești nu l-a anticipat. Băi, cum dracu să ghicești, bă, frate, că puteau să fie 7-0. Da. Băi, luați-o de la portar, mă. La toate 4 golurile greșeli de portar. La toate 4? La toate 4, da. La toate 4. La primul și la ultimul trebuia să iasă, stă pe linia porții. Păi vă întrebați cu la voastră dacă el, la Krasnici, a făcut o preluare de 40 de metri. El trebuia să fie pe linia de 11 metri, mă. Atunci, dacă ieșea, o scotea în haos sau undeva. La primul gol, la fel, pe el stă pe linia porții, acolo, las-o, păi dacă era Rica Răducanul, la capetele la toți. No, la toate 4 golurile greșeală de portar. Una, a doua. Nu s-a prins, bă, nimeni că cei fundașii laterali și cu mijlocașii care aveau spații foarte mici între ei, aici au câștigat rapid, mă, fratele. Deci Coma n-a trecut o dată de fundașul drept, iar Tavi Popescu n-a trecut o dată de un puști de 18 ani. Și din ce cauză? Pentru că mijlocașul stânga, cu capacitate de efort, și mijlocașul dreapta de la Rapid au făcut tot jocul. Spații mici, tactica italiană a lui Bergodi, cu spații mici, să nu-i, prima dată trebuie să fie apărător, mă. Iar la Steaua era un haos de nedescris, parcă erau echipa de divizia C. Incredibil. Parcă era echipa a doua, care nu mai există. Zona centrală la Steaua, ne amintit că zona centrală la Steaua nici nu știau ce sunt. Sunt niște faze bine. Vai de mine și de mine. I-au făcut praf la și jucători. Cum să dai, mă, drumul la aproape cel mai bun jucător de la Rapid a fost mijlocașul de la Steaua, asta a venit de la Botoșani. Oaidă? Cine? Oaidă. Da. Hai de mine, ce capacitate de efort. Domnul președinte, dar o pe Chiriche și îl țin pe bancă în loc să-l bage fundaș central. Bine, asta e o greșeală impardonabilă, nu se poate. Păi asta am vorbit și noi, apropo de fundașul, cine trebuia să joace lângă Daua. Greșeală impardonabilă, Dar ea desumfla rău de tot, frate. E de felicitat galeria ambelor echipe. Cu șefii de galerie sunt de felicitat. Corect. Iar atmosfera din teren este atmosfera de club englez puternic. Da, Bergodi a spus, apropo de analiza care ați făcut-o foarte corectă, ne-am propus în primul rând să blocăm Coman și Olaru și apoi vedem ce avem de făcut. Da. N-au existat nici Coman, nici Olaru. Adică n-au existat față de prestațiile care... Plus Tavi al dumneavoastră, corect, plus Tavi al dumneavoastră. Ce se întâmplă cu Tavi Popescu, ne aminticăm? L-au nenorocit cei de la club. L-au mutat după un post pe altul până l-au curățat. Exact ce am spus acum un an și ceva la voi în emisiune. Da. Că îl desfințează, îl termină și pe ăsta. Pentru că nu are moral de competiție mare. M-am convins că nici Coman nu are moral de competiție foarte înaltă. Este al 3-lea meci puternic la care el nu dă randament. La meciurile slabe este cel mai tare. Corect observație, da. Absolut. Și atunci nu trebuie să ne mirăm că nu vine nimeni să dea 5 milioane pe el. Da. Și nici portarul. Portarul îmi pare rău de el, dar în același timp o mare nedreptate îi se face lui Vlad ăla, sau cum îl cheamă, rezerva lui. Andrei Vlad, da. Andrei Vlad. Da. Cine mai știe în ce stadiu competițional și sportiv mai Vlad, care n-a apărat de 2 ani de zile. E posibil politica idiotă de la Steaua. O mai fi ăla de acum 2 ani, de când l-au scos. Messi, care era? Cine era? Messi al portarilor, așa îi se spunea, nu? Da. Nu. Unde e Messi? Nu știu, dar l-au curățat. Asta e un aspect. Al doilea, bă, trebuie să fii bolnav mental să-i dai domnul Campaniu când n-ai niciun vot de atac. Lui Companiu spuneți, nu?
Da, da. Bolnav mental, la Gigi vă referiți. Până la urmă Nu, așa... În general. Păi el i-a dat drumul, că doar nu i-am dat eu drumul. Atunci îmi retrag cuvintele. Am înțeles. Neglijent, poftim. Neglijent e mai... Da, ei asta și vorbeam. Au un prim 11, dar nu au bancă, iar în momentul când nu merge primul 11, 2-3 piese, se întâmplă ce s-a întâmplat cu Rapidul. Bagă-l mă pe Octavian Popescu cel puțin vârf. Îl bagi ca să-l cureți, bani stânga, bani dreapta, bani mijlocați, bani stânga, bani dreapta. L-a băgat și vârf în alte meciuri. Tavi este, el are 21 de ani, am plinit 21 de ani. Era mai bun la 18 ani jumate, la 19 ani. Atunci se zicea, domnule, ăsta va exploda, va fi. La sângele lui Simona nu era alterat. Cum s-a alterat? Nu cred că din cauza de care zice patronul, că tot zice. Ba da, nu l-au alterat. Ține minte, nu l-au alterat, l-au alterat ei. Eu dacă l-am fotbalist pe Tavi Popescu, îl fac cel mai bun din țară. L-ați putea salva pe Tavi Popescu, asta spuneți? Bineînțeles. E recuperabil? Și care este... Bineînțeles. Afară de asta, dacă cineva nu-i reglează sistemul nervos, e prea nervos cu nervii coman, se pierde sesa. Păi el nu putea să judece din cauza nervilor. Păi, fratele meu, asta este o meserie, o meserie. Dacă nu o faci cum trebuie, îți prinzi mâinile în strung, mă. Ce nu înțeleg. La cum l-am văzut pe Târnovanu și ce-ați povestit dumneavoastră, sunt șanse, el își diminuează șansele drastic să prindă Euro cu astfel de prestații. Dacă mai prinde un meci ca ăsta, eu cred că sare de pe listă. Am senzația că dacă îi dădeai buletinul în mână, nu știa cum îl cheamă. Așa de haotic a fost aseară? Nu numai el. Și Coman, și Tavi Popescu. Nu mai vorbesc de fundașii centrali. Fundașii laterali de la Steaua și ei destul de căzuți. Păi Crețu în prima repriză i-a pus pe contraatac pe Rapid de nu știu câte ori. Mă știi că n-a jucat de Crețu față de Ailalți. Ailalți erau o pulbere. Vă dați seama dacă Crețu n-a jucat rău cum au fost ceilalți? Pulbere, băi! Fundașii centrali n-am văzut, Doamne Dumnezeule, iar ăla mai pleca, dar ăla mai pleca și în atac, lăsa niște goluri pe acolo, că și eu dacă jucam le dam gol. Așa e, l-am văzut undeva la vreo 70 de metri de propria poartă, făcea el o deposedare pe un atac pozițional al Rapidului, incredibil așa ceva. Ce v-a plăcut la Rapid? Să vorbim puțin și de oamenii care au făcut spectacol aseară. Doamne, mi-a plăcut cum au cântat. Mi-au plăcut că au fost disciplinați și nu s-au dedat la scandal nici unii, nici alții. Sunt de felicitat cei de la Steaua, dar mai ales cei de la Rapid. Bravo lor! Așa, chiar dacă au mai fost niște nemulțumiri, așa că au aruncat cu petarde, au făcut fum, dar puțin. Asta puțin. Dar acceptabil. Atmosfera din stadion a fost occidentală. Și răutățile conducătorilor destul de aspre, dar finuțe totuși, dar destul de aspre, și vis-a-vis de adversari și vis-a-vis de ce s-a întâmplat. După acest 4-0, cum se schimbă? Derbiul ăsta a făcut cinste fotbalul românesc, să știți. Da, a fost un meci bun spre foarte bun. Da. Nu, n-a fost un meci bun, vezi de treabă, un haos. Un meci bun în tribună. Spuneți de cum s-au comportat suporterii. Dar să știți că am avut ceva fotbal, poate nu la cât ne-am fi așteptat noi și mai ales fotbal, am avut la nivelul în care o echipă nu s-a prezentat la meci, în sensul acesta. Nu, fotbalul de divizia B așa am avut mai de acum vreo 20 de ani. Da. După acest 4-0, cum s-a schimbat lupta la titlu? Cum o vedeți dumneavoastră? Nu s-a schimbat deloc. Rapidul, dacă mai câștig, ce-am spus, parcă am gura urită pe onoarea mea. Păi ați scris cu mâna dumneavoastră.
acel pariu. Vă amintiți, fii atent, să am zis că dacă Rapidul câștigă cele 2 jocuri, fii atent aici, și nu pierde cu Craiova, ia campionatul. Exact așa se întâmpla. Ați scris că dacă Rapidul va câștiga 2 din cele 3 meciuri cu FCSB-ul, 1 cel de aseară și 2 din play-off, va lua campionatul. Și nu pierde la Craiova. Hai că până acum e în grafic. Sunteți acolo. Până acum. Mai are să mai câștige pe alea 2 din play-off. Ei, măi, fraților, dacă a câștigat, a luat campionatul. Ce să mai dăm după Cireș? Cine a luat campionatul? Rapidul, dacă câștigă cele 2 jocuri. Deci Gigi trebuie să te teamă pentru titlu? Bineînțeles. Ce ați face în locul lui Becali în momentul acesta, după acest 0-4? Cum ați apreciat situația și cum ați gestiona-o? A strânge echipa la o masă, aș tăia 2 oi sau 2 miei, Da. în curte la el acolo în spate. În curte sau la palat? Nu la palat. În mijlocul Bucureștiului nu se cade. Da. Are el o curte mare acolo. În spate, exact. Da, așa. Aș tăia 2 oi, aș face un grătar și un porcel acolo, fără muzică, fără nimic. N-aș vrea să bea cât un pahar de vin, n-aș lua nicio măsură disciplinară, nimic. Voi ați băgat, ne-ați adus aici, voi trebuie să luați campionatul și așa mai departe. Asta aș poate că aș face o singură schimbare. L-aș schimba pe ăsta în poartă, care este la meciuri importante de kicks. Păi să știți că poate aseară nu l-ați după Gigi Becali, a fost la Fanatic Superliga și spunea lui Horia, cred că o să umblu la poartă și să intre Andrei Vlad în locul lui Târnovanu. A spus de aseară, imediat după meci, să știți. Și eu aș face asta, să știți. Deci gândiți la fel. La toate am analizat, știi că eu mi înregistrez și mă uit la ăsta. Ca să fiu lunea la emisiune, să știu dracului ce vorbesc. Să fiți informat. M-am uitat la toate 4 golurile. Toate 4, rețineți, toate 4 greșelile de portar. Plonjoanele pe care le-a făcut, mai ales la ăsta când a dat Rahmani golul, s-a lovit de el și a sărit peste portar. Tu dacă stai pe linia porții, n-ai cum, că e și mare cât casa. Ești, mă, un pic în 2 metri în afara liniei porții, mă, băiatule. Doamne. Iar la golul care l-a dat, primul gol care l-a dat ăsta cu capul, ce cauți tu să stai în poartă, mă? Corect, dar au dormit ca mulți acolo. Și Marca, și Târnovanu, și Radunovici. Mai mulți. Și nu așa se face zidul. Nu așa se apără în situații din astea. Când îți vine mingea din lateral, este foarte greu să stai cu toți în linie. Ori faci ca la englezi, te bagi în fața porții și e greu să dea unul acolo cu capul. Ai înțeles? Nu, greșeală. Iar Bergodi a făcut o chestie pentru care trebuie felicitat. A micșorat spațiile în faza de apărare. Antrenor italian, știe ce are de făcut. Da. Spuneți-mi și mie, apropo de Rapid cu FCSB, sunt jucători la Rapid care v-au plăcut în mod deosebit. Uitați-vă dumneavoastră cum au jucat Krasnici, cum a jucat Rahmani. Rahmani e cel mai bun jucător din Superliga în momentul acesta? Nu. Da, Coman e cel mai bun. Coman e cel mai bun jucător. Coman? Nu are cum să joc. Da, Coman când vin meciurile importante, ați spus și dumneavoastră, ați văzut aseară. N-a existat aproape. Da, să știi că e prea nervos cu nervii. Păi și cine să liniștească? Că n-are cine să liniștească, domnul Dragomir. Mai n-au și ei un doctor, n-au și ei un om, un conducător care să îi liniștească, să facă o glumă. Uite, ce am auzit eu că a făcut Săpunarul în vestiar, e de felicitat. Vezi experiența? Ce a făcut? El, în afara antrenorul iese și el de fiecare dată le zice ceva jucătorilor. Așa. Asta e practica la Rapid. Da. Acum au ieșit antrenorii ca să vorbească Săpunarul. Și Săpunarul le-a zis,
râzând. Hai mă, ce dracu, n-am ce să vă spun. La meciul ăsta cine mai spune ceva e tâmpit. Adică discursul la Supunaru a fost, ce să vă mai zic la meciul ăsta, știți bine ce avem de făcut. Păi, nu că ce avem de făcut. Că e un derby. Da, fiecare să alerge până de boala în el, cu alte cuvinte, înțelegi? Râzând așa, știi? Adică a detensionat atmosfera din vestiar, pentru că la ședința tehnică aveți acolo antrenori cu experiență și fotbaliști mari. La ședința tehnică consum din energie. Un mare antrenor niciodată nu face ședințe mari înainte cu câteva minute de meci. Energie o consum nemaipomenit. Strângi din cur, mâncați gura și te gândești la cum să-l ții pe ăla, cum să... Ai înțeles? Și numai printr-o glumă, cum făcea Pixi Covaci, au fost... Lucescu procedează așa. Mari antrenori ai lumii. Dom'le, nu încarci echipa. Echipa este destul de încărcată, nu mai încarci și tu. Ce are Supunaru? Ce mănâncă băiatul ăsta? Cum se pregătește? De joacă așa bine? E profesionist. Luna viitoare face 40 de ani, amintică. 40 de ani. Băi, frate, iubește meseria și banii. Ăsta e profesionist. Iubește meseria și banii. Bună asta cu Supunaru. Asta trebuie să faci în viață. Să-ți iubești meseria și banii. Nu, ăsta e profesionistul în general. Se pare că e definiția profesionistul. Da. În orice domeniu, nu la fotbal, și la oriunde. În orice domeniu. Pentru ce dracu muncești? Nu pentru un trai mai bun. Să câștigi mai bine, să ai un trai mai bun. Așa și e. Păi ce crezi că e ușor la 40 de ani să alegi, să dea boala în tine pe teren pentru un câștig mai bun? Și își iubește bine meseria asta. Mă tem că Rapidul se va despărți de el cum s-a despărțit de Iosif. Și de asta mă tem eu. Adică Supunaru ar trebui să rămână în cadrul clubului. Indiferent îi găsești ceva și îl oprești în cadrul clubului. Da, mai joacă. Până atunci mai vedem ce se va întâmpla. Mai joacă. Mai joacă și sezonul următor. Da, și sezonul următor va mai juca. Da, poate să joace, că face 3 pași în stânga, 3 în stânga, în dreapta, are inteligență de joc, aleargă ea ca draci în fața lui. Îi aranjează bine, plasament, experiență, tot ce spuneți. Bine, el e cu pasa lungă, nu se complică niciodată. Cine e favorită la titlu în acest moment, Neamitică, după 4-0 Rapid cu FCSB? Toate 3, FCSB-ul, toate 4. FCSB-ul pe șanse mari, dacă îl bate Rapidul, s-a terminat cu el. Deci FCSB șanse mari, da? CFR Clujul are și ea șanse acum. Da. Și Universitatea Craiova. Deci toate 4. Nu puneți Farul și cu Sepsi. Universitatea Craiova, dacă bate astăzi pe FC Craiova aia, anumit Chiterul. Da, dacă bate și Universitatea de seară în derby... Se înscrie la titlu în Cavaj, să știe. Da, fac 49 de puncte, înjumătățite înseamnă 25, sunt la 7 puncte de FCSB, de locul 1. Păi sigur. Ce facem? Câștigăm meciul direct de 2 ori și gata. Asta ar fi ultima pentru Vivi ar fi ultima, să se bată pete la titlu, serios. Meciurile directe cu FCSB, asta toată lumea, nu o să mai facă FCSB. Deci Craiova le câștigă, cred că și CFR-ul le câștigă. Craiova nu a mai bătut pe FCSB de când a bătut FCSB. Înseamnă că Gigi termină pe locul 6 anul ăsta. Ascultați-mă ce vă spune un om bătrân. La fotbal e posibil absolut orice. Ascultăm, am ascultat și ce ne-a spus vineri, să știți. Credea cineva că dă Rapidul 4-0 Steaua? Hai mă să fim serioși. Păi Stoichița a spus că a crezut cineva. A fost lângă el un stelist, n-a vrut să ni-l spună cine, care i-a spus înainte de meciul să fie 4-0 pentru Rapid. Ce ziceți de asta? Ăla a spus-o la mișto, sau dacă nu e sănătos la cap. Nu, că e prietenul dumitale, spun așa eu acum. E sănătos la cap. Deci, bine, asta... Înțelegi? Da. Nu, a zis-o la mișto. Cum să pui asta? Ce? Nu a spus-o la mișto. Îți spun de acum, Nemitică, ce să zic. I-a văzut la încălzire pe cei de la FCSB. Ai vorbit de Supunaru. Păi, să-i dea Dumnezeu sănătate lui Cristi, să joace tot așa și să aibă adversar cum a avut aseară. N-a avut adversar.
De ce ai văzut un vârf de atac aseară? Păi eu asta te întreb pe dumneata. Păi era plecat în China vârful de atac. Păi eu asta te întreb pe dumneata. No. Normal, speculează E situațiile astea foarte bine, iese în evidență pentru că îi organizează pe alții împotriva celor care sunt în teren de la echipa adversă și el stă și culege absolut tot. Fii atent aici ce spun, tati. I-ai dat drumul ăluia să plece, vârf de atac. N-ai alt vârf de atac. Pune-mă pe ăsta, învață-l să joace pe Tavi Popescu ăsta acolo. Mă, cel puțin mai ține de minge, mai face ceva, mă, altceva. Cum să joci, bă, fără niciun vârf de atac? Să joci cu cei mai buni înaintași ai tăi pe aripi, un fel de mijlocaș, așa, aripă, care dacă găsești un fundaș care stă lângă el, nici nu atinge. Se mai strânge și mijlocașul pe partea lui, cum a fost la Coman, iar la puștul ăla în partea altă, păi, bine, bă, nu o să-l lași pe Coman la puștul ăla, să-l facă Avion. flanjuri, îl mutai de colo-colo, bat pe unul, doamne. Dar nici... Păi n-ai văzut aseară dublajul, cine îi făcea dublaj lui Bădescu în partea stângă? Mijlocașul. Știau că e un copil acolo în zona aia și atunci tot Aici au timpul... câștigat. Aici au câștigat. Sigur Rapid. că da. Cu benzile laterale. Sigur că da. Spațiile mici între mijlocașul stâng și fundașul. Exact. Asta am vorbit și noi. Te întreb pe mata. Brown cu Krasnici. Ăsta, cum îl cheamă? Krasnici? Papo. Papo. Nu, Papo, care a jucat cu Bădescu acolo. La Bădescu, da. Papo a jucat Bine, fază de atac bună aseară? Nu. A jucat Fii atent aici, vă spun. fază de apărare, a jucat Papo bine aseară. Fii atent, jucătorii de la Steaua, n-am văzut de mult așa, fiecare făceau preluare, fii atent, preluare, iar, băi, nu da unul o pasă din prima, nu? N-am văzut așa ceva, fiecare vreau să iasă în evidență, înțelegi? Și ei nu puteau să stea în ghete. Afară de asta nu vă supărați. Băi, ăștia au alergat dublu, sunt curios, n-am mai notat eu, mă, fratele meu, că eu notam toate, fiecare câți kilometri au făcut, dar am zis că să nu mai mă încarc. Păi putem să aflăm asta, nu e nicio problemă. Rapidul, cu cel puțin 20% a alergat mai mult decât Steaua. Nu, Da. vorba este, nu că a alergat mai mult, Nemitică, intensitatea alergării a fost mult mai ridicată la Rapid decât la FCSB. Băi, frate, ea parcă erau Sprinturile, dacă vor fi măsurate, și sunt sigur măsurate, distanțele făcute în sprint de jucătorii Rapidului sunt mult mai mari decât cele ale Stelei. Plus în forță. Al FCSB-ului. Plus în forță, mă, când puneau piciorul, când puneau papel, ăsta săreau oia din el ca din Arcul de Triunf. Băi, Păi da, domnul președinte, pentru că au antrenor, nu l-a pus pe ăsta Nicu Bădescu să joace cu Petrila, l-a pus pe Papeu. Da? Deci l-a oprit pe bancă pe Djokovic, care e mai lent, care oprea... E mai frână. Mai frână. Eu spun că sunt de felicitat toți conducătorii de la Rapid pentru transferurile pe care le-au făcut. N-au dat nici bani mulți, n-au dat nici bani mulți și au luat jucători buni pentru România. Nu, e greu pentru alte țări cu fotbal dezvoltat. Au luat bun spre foarte bun acum, Rapidul. Da. Haideți să mai lămurim o situație, că... Da, stați un pic, vreau să stați un pic, mă, că eu sunt obișnuit cu fotbalul din România. Ia. Să nu dea cu sângul dreptul Rapidul acum în viitoarele meciuri. Aia știu că ea o problemă după ce bat FCSB. Ultima oară când au bătut FCSB-ul n-au mai câștigat. Sau câte? 6? 5 sau 6 meciuri n-au mai câștigat după ce au bătut FCSB-ul. La asta mă refer acum, Au meci cu Farul. Îi poate încurca Farul vineri? Eu zic că da. Dar nu Farul ăla, că a fost la Botoșani. Bă, ăla. Slăbuț. Altul n-ai. Ăla e Farul acum.